Bună ziua, numele meu este George, nu vorbește bine românește. Am venit în România și caut oi de vânzare și am văzut un anunț la dumneavoastră. Oi de vânzare? Așa scria în anunț? Berbec. Berbec, ok, berbec. La ce preț aveți berbeca? 7 milioane. 7 milioane în banii... 700 de lei. 700 de lei, ok. Berbeca căcărează în casă că vreau să le iau pentru cumnata mea. Da? Adică de câte ori faceți scaun? Pentru că la noi în America cu căcăreaza poți să faci farduri. Ce puteți? Cu căcăreaza de la berbec se face în America, se face farduri din ea. Nu știu, domnule dragă ta. Nu știu de câte ori le faci. Adică nu știți de câte ori eu dețin o fermă în America, mă scuzați, dar poate nu înțelegeți că nu vor bine, sunt căsătorit cu cineva de aici din România și aici la noi din căcărează de oaie, de vacă, se fac fardurile pentru doamne. Nu știu dacă știți. Da. Nu știu dacă știați, dar, de exemplu, ca să vă zic așa, la o oaie sau la ceva, căcăreaza, un kil de căcărează e undeva la $2500. Am înțeles. Și... Nu mă zice. Păi, și... Dacă aveți mulți, adică fac caca mult, Poftim? aveți mulți care fac caca. Da, mult, de tot avem. N-ați urmărit niciodată să vedeți de câte ori au scaun pe zi? N-am urmărit nimic. Am înțeles, dar dacă vă dau numărul, puteți să-mi trimiteți o poză dacă aveți prin curte? Ok. Diarie face vreo una? Da, face, Doamne ajută. Omul deja îl munise râsul și crede-l și pe ăsta, vine de la mama naibii și îl caută căcat de oaie. Căcat de oaie să faci farduri din căcat de oaie. Alo, bună ziua! Bună ziua! Numele meu este George, am văzut că vindeți oi.